Ascultă! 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 E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. Am putea să ridicăm milioane de statui. Putem să ridicăm statuie oricui. Ăsta e statul nimănui. Scoatem cui pe cui până rămânem fără fier. Alergăm în cer și visele pierd. Te provoc să gândești, ai grijă pe cine iubești. Vezi pe cine respecti, pe cine crezi, pe cine vrei să urmezi. Visezi bani verzi fără să lucrezi. Nu poți să culegi fără să plantezi. E timpul să ne redescoperim identitățile. Nimeni nu vrea să ne recunoască calitățile, căci cultivăm prostia, întreținem misteria și uităm nume și limbă când fugim din România. Mentalitățile trebuie să se schimbe, schimbați imaginea. Hai să fim lucizi, întoarceți pagina. Istoria aruncă umbre lungi și ne măsoară, iar prezentul ne strivește dacă vrem calea ușoară. Mesajul e pus, e spus în 3 cuvinte. Alege un simbol să te reprezinte. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. Arată-mi steaua ta ce strălucește dintre toate. Mai mult decât aurul de 24 de carate. Ai grijă ce alegi când arăți cu degetul. Mulți au bani și faimă, dar le lipsește respectul, nu? Nu desconsidera valorile reale, doar ele rămân modele în secolele următoare. Orice analfabet cumpără diplome, nu-i porta schimă, în cel mai fericit caz e prost cu diplomă. Banii sunt simple hârtii ce zboară repede, în timp ce faptele mari rămân păstrate în suflete. Sunt generații întregi din care poți să alegi să poate. Mii de personaje care au lăsat ceva în spate. E vorba de o țară de decenii și genii, de români ce n-au pierit de-a lungul vremii. Ridicați pe postamente înalte, persoane neînsemnate. Nu vă lăsați orbiți de vorbe, ci de fapte. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare.